Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la interviurile Reperul TV. Sunt Aura Cristian. Invitații mei din prima parte a acestei emisiuni sunt domnul Viorel Sandu, directorul Centrului Cultural Dunărea de Jos. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și bine v-am regăsit! Și domnul Ion Boroghină, coordonatorul fanfarei Valurile Dunării din cadrul aceleași instituții. Bună seara și bine ați venit la noi! Bună seara! O să încep discuția din această seară cu domnul director Viorel Sandu. Să vă întreb, ce ne așteaptă în perioada următoare? Vin niște evenimente foarte importante care se adresează gălățenilor, brăilenilor și tuturor celor care iubesc muzica de fanfară și folclorul, în primul rând, nu? Așa este, aveți dreptate, suntem foarte bucuroși, pentru că în perioada următoare, timp de 7 zile, Centrul Cultural, o instituție din subordinea Consiliului Județean, o să oferim gălățenilor 7 zile de spectacol, 7 zile de muzică bună, 7 zile de bucurie, dans, și așteptăm cât mai mulți gălățeni alături de noi. Vom începe de acum, din weekend, vom începe cu Festivalul de Fanfare, Festivalul Național de Fanfare. În anii trecuți avem o istorie a Festivalului Internațional de Fanfare, dar ținând cont de ultima perioadă prin care trecem, am hotărât în acest an să facem Festivalul Național de Fanfare 11-12, sâmbătă, duminică, pe Esplanada Casei de Cultură. Vor fi 2 zile de muzică bună, vor fi 2 zile în care vor veni invitați din țară, fanfare de calitate, și vom bucura gălățenii și cu muzică de fanfară și cu dansuri. Și țin să precizez că domnul Boroghină, împreună cu noi, vă vom prezenta un program foarte divers și cu multă distracție. Vom continua cu un spectacol dedicat școlii de arte de la Centrul Cultural, pentru că știți că la Centrul Cultural există o școală de arte reprezentativă pentru județul Galați cu foarte mulți copii. Dar și pentru țară, pentru că de la școala de arte din cadrul Centrului Cultural au plecat foarte multe nume importante care au ajuns acum pe scena națională și chiar internațională. Așa este, să știți că o să regăsim foști cursanți de-ai noștri și pe scena Festivalului de Fanfare, chiar și pe scena Festivalului de Folclor. Am pregătit pentru actualii cursanți un spectacol de 4 ore cu public. Luni vor presta pe scenă cei mai talentați copii de la Centrul Cultural Dunărea de Jos. Va fi un spectacol foarte frumos, pentru că pe scenă vor fi copiii, cursanții noștri, și în public vor fi gălățenii, dar și familiile lor, părinții, bunicii. Va avea loc un spectacol, spunem noi, cu emoție multă, și din cauza asta vrem să invităm cât mai mulți gălățeni să vină alături de noi, să vadă că la Centrul Cultural Școala de Artă, împreună cu profesorii de la Școala de Artă, muncesc zi de zi ca copiii talentați din județul Galați să formeze o carieră pe domeniul în care vor să activeze, și vor vedea pe scenă. După spectacolul de la Școala de Artă urmează un eveniment extraordinar de important pentru noi. De asta v-am spus, cred că, dacă îmi permite să fac, să insist, cred că la Galați vom fi capitala muzicii și a dansului timp de o săptămână. Va urma un eveniment foarte important pe care l-am pregătit cu foarte mare atenție. Este vorba despre 20 de ani de ansamblu Doina Covârluiului. Sărbătorim ansamblul Doina Covârluiului. Este un ansamblu foarte cunoscut în județul nostru cât și în țară. Vom avea invitați din țară și vom avea un spectacol de 3 ore și jumătate, 4 ore, tot pe Esplanada Casei de Cultură. Esplanada Casei de Cultură va fi locul distracției pentru noi și locul spectacolului pentru noi. De asemenea, și în anii trecuți, tot pe Esplanada Casei de Cultură ne-ați găsit, și din cauza asta am hotărât împreună cu Consiliul Județean Galați, care ne sprijină pentru evenimentele pe care le punem în desfășurare, să rămânem în aceeași locație, pentru că este o locație și foarte mare, în care ne permite să vină cât mai mulți gălățeni. Vom avea 3 ore și jumătate de spectacol cu un invitat și un colaborator vechi al Centrului Cultural, Ionuț Dolănescu, care va cânta împreună cu soția dânsului, împreună cu ansamblul Doina Covârluiului. Și după aniversarea de 20 de ani a ansamblului Doina Covârluiului, vom avea 2 zile de Festival Național de Folclor. Este Festivalul Internațional de Folclor, pe care anul acesta îl organizăm, Festival Național de Folclor. Din cauza pandemiei. Din cauza pandemiei, este principalul motiv, în care vor participa ansamblul din toată țara și vom avea 2 zile de muzică, de dans, de multă voie, de tradiții, în primul rând, de dansul popular tradițional, de
cântece tradiționale, cât și de relaxarea gălățenilor, pentru că toate evenimentele pe care le facem, să știți, le facem pentru gălățenii din tot județul și invităm cât mai mult să vină alături de noi. În partea a doua a emisiunii vom vorbi mai mult despre Festivalul de Folclor, dar acum, în prima parte, aș vrea să ne axăm pe Festivalul de Fanfare, pentru că este în acest weekend, așa cum spuneați și dumneavoastră. Da? Domnule Boroghină, cum a început această poveste frumoasă a Fanfarei Valurile Dunării? De când a fost înființată? În anul 2002 s-a înființat Fanfara Valurile Dunării, evident cu sprijinul Consiliului Județean, și pot să spun că de-a lungul timpului întotdeauna Consiliul Județean a sprijinit Centrul Cultural și existența și dezvoltarea unei fanfare, în așa fel ca fanfara să fie un punct de reper și pentru alte județe. De la noi s-au inspirat mai mulți foști colegi de-ai mei sau cea care au făcut demersuri serioase și au înființat fanfare în țară. Inițial a fost concepută cu 20 de instrumentiști cu studii de specialitate. Așa. A fost folosită pentru, la început, pentru ceremonialuri oficiale, dar și pentru promenadă și divertisment. Așa. Dar anul acesta, la festivalul de fanfare de anul acesta, ce fanfare vor participa? Da, deci vor participa fanfare din diferite județe ale țării. Deci Constanța, București, Covasna, Iași, Câmpia Turzii, Otopeni și, evident, fanfara Valurile Dunării din Galați. Este o participare mai modestă, domnule director, anul acesta? Nu, din contră, să știți. Datorită situației în care ne aflăm cu epidemia, am spus să organizăm cele două festivaluri, să le facem naționale, pentru că în decursul a multor ani noi am colaborat cu foarte multe fanfare sau cu ansambluri unde am fost invitat și am participat la evenimentele din județele respective. Și chiar mă bucură faptul ăsta, pentru că domnul Boroghină, ca și șef al fanfarei, ca și coordonator, ca și dirijor, a ținut legătura cu foarte multe fanfare din țară și am încercat anul acesta să facem un alt fel de festival. Și să știți că, din punctul meu de vedere, este vorba de Festivalul Național de Fanfare. Este vorba despre noi, este vorba despre colegii noștri din țară și publicul nostru va vedea un spectacol în fiecare seară de aproximativ 4 ore, în care vor fi unele programe în care vor intra pe scenă câte 3-4 fanfare, unde vor presta câte 30-40 de minute și vor avea muzică. Cum să vă explic eu dumneavoastră? Nu cred că trebuie să ne gândim când vorbim despre o fanfară, o să-l las pe domnul Boroghină să vă explice mai mult. Muzică doar de fanfară. Este vorba despre mai multe genuri de muzică, cu un repertoriu bogat. Veți vedea dansuri populare chiar, veți vedea muzică de promenadă și veți asculta muzică de mai multe feluri. Din cauza asta, cred că pentru noi, faptul că îl organizăm ca Festival Național de Fanfare, va fi un prilej să le arătăm gălățenilor că muzica de fanfară, muzica de promenadă, la noi în România încă este la o calitate bună și Galațiu este polul muzicii de fanfară. Este locul în care foarte mulți din țară vin pentru a presta pentru noi și a arăta că în continuare putem să avem performanță și muzica este din ce în ce mai bună. Din punctul meu de vedere este o premieră. Festivalul de fanfară îl prezentăm ca o premieră, Festivalul Național, și sunt sigur că spectatorii noștri se vor bucura foarte mult pentru că va răsuna muzică din întreaga țară. Deci, chiar dacă încă suntem în pandemia de coronavirus, sunt din ce în ce mai multe cazuri, din nefericire, nu va afecta acest lucru, pentru că oamenii sunt doriți, vor să asculte muzică, să participe la astfel de evenimente. Să știți că înainte să merg la domnul președinte Costel Fotea cu programul pentru cele două festivaluri, am analizat foarte mult ce se întâmplă și în țară. Și să știți că trebuie să vorbim despre lucrul ăsta. Acum, cred că maxim 2 săptămâni, a avut loc un
eveniment, spectacol la Brăila, în care s-a desfășurat foarte frumos, în care noi am fost invitați, am mers și publicul, să știți, că a respectat foarte mult tot ce înseamnă siguranța măsurilor sanitară, pentru, da, sanitare pentru împotriva virusului. La Vaslui am fost invitați la un festival în care, să știți că publicul s-a bucurat foarte mult. Permit să spun dumneavoastră acum, cred că, sper să nu mă înșel și sper să nu greșesc, începe Antoldu. Chiar astăzi s-au anunțat peste 70.000 de oameni la Cluj. Putem și noi la Galați să organizăm un festival de fanfare național cu invitați de la noi din țară și un festival de folclor cu ansambluri de valoare care prestează de foarte mulți ani și cred că gălățenii merită să asiste și la două spectacole, festivaluri, la 5-6 zile de spectacol și de voie bună la Galați. Din cauza asta suntem foarte atenți, ne organizăm foarte bine, dar suntem foarte, foarte bucuroși că putem să le oferim gălățenilor 7 zile de muzică bună. Și din cauza asta cred că, chiar dacă nu sunt festivaluri internaționale, cred că este o premieră frumoasă. Vom avea o invitație din toată țara. Domnule Boroghină, mai este, da, muzica de fanfară la modă? Da, cred că se poate spune că este la modă. Să vă spun de ce. Fanfara nu interpretează un singur gen de muzică. Ea interpretează, începând, să spun așa, de la marșuri militare, marșuri de concert, valsuri, arii din opere și operete, muzică ușoară, muzică populară, prin transcripții, așa, prin orchestrații originale. Se numește fanfară pentru că este cu instrumente de suflat. Ele sunt, de fapt, orchestre de suflători. Fanfara este denumirea tradițională și atunci când s-a înființat fanfara, am preferat să respectăm noțiunea de fanfară. Ele, de fapt, sunt orchestre acum la repertoriul pe care îl interpretează în ziua de azi și la calitatea repertorului, pentru că a crescut foarte mult și calitatea instrumentiștilor. Deși un instrumentist, fie de fanfară, deci fie suflător, fie de orchestră, se creează în timp, în ani mulți. Și din cauza asta, prin valoarea personală, crește și valoarea unei formații muzicale și prin repertoriul abordat, pentru că noi vrem prin acest festival și prin toate aparițiile pe care le avem să popularizăm muzica pe care o producem, respectiv fanfara, dar o popularizăm în folosul spectatorilor, pentru divertisment, pentru a asculta o lucrare, o piesă care i-a rămas întipărită în minte și poate să meargă în parc undeva sau vine la noi la festival și ascultă piesa respectivă. Și deci nu cântăm numai pentru melomanii unui singur gen de muzică, cântăm pentru toată lumea. Există diversitate. Da. Dar cui se adresează cel mai mult această muzică de fanfară? Tinerilor, persoanelor trecute de prima tinerețe, să le spunem? Înainte să vă răspundă domnul Boroghină, da, cu scuzele de goare, eu cred că tuturor, așa, în primul rând, trebuie să informăm tinerii să vadă că muzica de fanfară este o muzică foarte bună, cu o varietate foarte mare. Asta trebuie să prezentăm și din cauza asta noi ne ducem prin oraș și prestăm pentru gălățeni. Cred că tinerii trebuie să informați și trebuie să asculte, să vadă că fanfara nu este doar o muzică clasică după intitulat, după denumire, și cred că vârsta a doua și vârsta a treia sunt cei îndrăgostiți de muzica de fanfară. Mai ales las nu pe nu domnul Boroghină să vă explice. Nu mai este la îndemână atât de mult muzica de fanfară, pentru că în afară de fanfara Balurile Dunării din cadrul Centrului Cultural Dunărea de Jos, nu mai este o altă fanfară în Galați. Nu, este adevărat. Nu mai este. Adevărat. Nu mai este o altă fanfară. Dar să știți că oriunde am mers, am fost foarte bine primiți. Chiar și de tineri. Chiar și de tineri, pentru că și tinerii vor găsi ceva interesant să asculte pentru ei, pentru așa, într-o altă interpretare, evident. Sonoritatea fanfarei este deosebită, atrage într-adevăr atenția tuturor.
Câți instrumentiști sunt în cadrul fanfarei Valurile Dunării? Acum 16. 16. Da. E greu să coordonați atâția oameni? Nu este greu. S-a format deja ca o familie acolo? Mă spun eu, cred că mai bine. Este un colectiv. Este un colectiv. Da, sunt o familie, să știți. Sunt o familie. Domnul Boroghină este un profesionist. Fanfara a devenit ceva reprezentativ pentru județul Galați. Cum ați spus și dumneavoastră mai devreme, nu mai găsești fanfare în toate orașele din țară. Noi, Centrul Cultural, suntem o instituție, cred, mai diversă, cu o diversitate mai mare de activități și cu responsabilități mai mari decât alte centre din țară. V-am spus eu în emisiunile precedente, vorba despre ansamblu, fanfare, despre cercetarea, conservarea tradițiilor, despre editură, despre muzeile satului, școala de artă, o școală de artă foarte mare. Din cauza asta, să știți că la toate evenimentele importante din Galați, județul Galați, fanfara și toate sărbătorile orașului, fanfara este cea care deschide fiecare eveniment și la Centrul Cultural s-a format o familie de profesioniști, pentru că sunt de foarte mult timp împreună și ne este foarte ușor să organizăm și genul ăsta de evenimente, pentru că dânșii prestând de foarte mult timp și relațiile în țară sunt cu celelalte fanfare și este și recunoscută ca una dintre... O să vă invit să veniți la festival, să vedeți și la evenimentele noastre. Este și una dintre, cred că, cele mai bune fanfare din țară. Din cauza asta și Festivalul Național de Fanfare se desfășoară la Galați. Mai sunt astfel de festivaluri în țară, domnule Boroghină? Mai sunt, dar înainte să vă spun despre ce m-ați întrebat, îndrăznesc să spun că festivalul de național, internațional, cum a fost conceput inițial și acum, național acum din motivele pandemiei, pe da. Care le-a enunțat și domnul director, îndrăznesc să spun că festivalul de fanfare Iosif Ivanovici este un brand, a devenit un brand. S-au inspirat de la noi foarte mulți colegi care fac și ei festivaluri, dar, mă rog, din diferite motive le fac locale. De prin zona respectivă, în județe din precum Vaslui, Iași, să zic, sau din Ardeal, sunt foarte multe fanfare neprofesioniste. Cu toate astea, ei se întâlnesc și păstrează această tradiție. Festivalul Iosif Ivanovici are particularitatea lui, pentru că aici nu s-a născut Ivanovici aici, dar aici a trăit, aici a compus, de aici a plecat, a fost șef de muzică militară aici, de aici a plecat la București pentru scurt timp pentru funcția de inspector al muncilor militare și nu cred că este gălățean că nu numai din oraș, deci din județul Galați, să nu asculte oricând cu plăcere valsul Valurile Dunării. Așa este deja foarte cunoscut. Pentru că chiar aparține Galațiului. Ne identificăm cu lucrurile. Da. Exact. Da. Domnule director, în aceste două zile de festival vom avea ocazia să ascultăm fanfara Valurile Dunării, dar și celelalte fanfare doar pe esplanada de la Casa de Cultura Sindicatelor sau și în alte locații din oraș? Noi am convenit că vom începe festivalul cu o prezentare a invitaților noștri pe esplanada Casei de Cultură. Noi la Centrul Cultural Fanfara mergem în grădina publică, mergem și pe faleza inferioară și avem programe diverse. Am stat de vorbă și cu autoritățile care răspund de autoritățile locale care răspund de o bună desfășurare a tot ce înseamnă pandemie și asiguranța cetățeanului și anul acesta ne vom desfășura activitatea pe esplanada Casei de Cultură, dar intenționăm să mergem și în grădina publică, să bucurăm gălățenii câte un program artistic suficient pentru a putea merge, cred că, o fanfară, două fanfare, chiar și dintre invitați ne-am gândit, dar vă spun mai rezervat pentru că în continuare suntem într-o situație mai specială și vrem să reprezentăm gălățenii, să reprezentăm
fanfarele și cei care sunt invitați, în așa fel încât să respectăm legea. Și să fie până la urmă sănătatea mai presus de orice, pentru că asta este cel mai important. Cu ce premii se mândrește și cu ce distinții se mândrește fanfara Valurile Dunării, domnule Boroghină? Însăși faptul că am fost invitați în mai toate județele țării, inclusiv în străinătate, în Turcia și în Moldova, am fost foarte apreciați. Ni s-a cerut sprijin pentru repertoriul altor fanfare și în măsura în care s-a putut, am sprijinit și alte fanfare și am primit diplome de participare, și dar am fost foarte bine apreciați. Nu am participat la concursuri, pentru că nici nu s-au organizat concursuri, iar eu știu, un concurs este foarte costisitor și nu avem posibilitate să facem treaba asta, să mergem la concursuri în străinătate. Dar nici nu se, la fanfară nu s-au organizat concursuri. În cadrul festivalului de anul acesta impuneți un program dumneavoastră ca și organizatori sau fiecare fanfară care participă vine cu programul pe care l-a stabilit dinainte? Cu programul care l-a stabilit înainte, dar cum să spun, având în vedere că eu cunosc foarte bine fanfarele din țară și știu, cunosc posibilitățile lor interpretative, le știu repertoriu, pentru că ținem legătura, mai ales că avem și posibilitatea acum tehnică să ținem noi legătura și urmăresc ca de fiecare dată, la fiecare festival, prin participarea anumitor fanfare, să pot să creez un spectacol. Deci eu cu fanfara Valurile Dunării îmi pot permite ca și gazdă să abordez toate genurile muzicale. Dar dacă atunci când vreau să fie diversitate și invit o fanfară din Transilvania, îmi vor cânta niște cântece patriotice la care toți românii vor izbucni poate în hohote de bucurie, pentru că sunt cântece tradiționale. Sau dacă vreau o fanfară din la Vaslui să-mi cânte niște piese de muzică populară care sunt din folclor și care sunt de dans și pe care ei le știu. Deci fiecare fanfară are specificul ei și își va stabili programul. Da. Noi avem un program pe care l-am stabilit pentru cele două zile de festival, pentru sâmbătă și pentru duminică, începând cu 18:30. Din nou așteptăm cât mai mulți gălățeni să vină alături de noi. Și pentru ce este poate cel mai important este intrarea gratuită. Este în aer liber. Da. Și sâmbătă și duminică este vorba despre muzică, este vorba despre dans tradițional, este vorba despre fanfare care vin cu echipe de majorete, deci va fi vorba despre distracție pe scenă. Domnul Boroghină v-a spus mai devreme, vor fi și melodii patriotice care vor încânta publicul și vorba aia din române se va ridica pielea de găină sau se ridică părul pe mâini, dar vom avea și majorete, vom avea dansuri etnice, dansuri tradiționale. Am convenit anul acesta ca și în ceilalți ani să fie și distracție pe scenă și distracție între spectatori. Se termină festivalul de fanfare, da? Unde mai putem să vedem după aceea fanfara Valurile Dunării? Cele două locații ale noastre, dar las pe domnul Boroghină. Da, da. Vor mai fi evenimente la care vom fi solicitați numai departe de ziua pompierilor, cu ceremonialul pe care și-l respectă de fiecare 13 dată. 13 septembrie, va da. Va urma ziua armatei, ziua națională. Dar programe de promenadă, să ascultăm muzică de promenadă. Grădina publică. În grădina publică. Și atunci când nu se mai putea, dacă vremea Doamne ferește se întâmplă, online putem. Noi lucrăm, mai facem înregistrări și am prezentat și în iarna trecută foarte multe piese și am primit multe aprecieri
în mediul online, ca să zic așa. Deci refrenul în parc, fanfara cântar, rămâne de actualitate. Și valurile Dunării tot timpul pe faleza inferioară, noi vom fi prezenți alături de Gălății. Nu aș vrea să închei aici prima parte a emisiunii, înainte să vă întreb, domnule director, ce măsuri trebuie să respecte cei care vor veni la festivalul, vor participa la festivalul de fanfare? Sunt niște măsuri speciale, nu? Da, este adevărat, să știți. Pe lângă faptul că noi de fiecare dată invităm gălățenii să vină alături de noi și v-am dat exemple cu Antoldu, v-am dat exemple cu alte evenimente importante din țară, înseamnă că se poate, nu suntem primii care fac, care organizează 7 zile de muzică și voie bună, deci putem să organizăm și noi și în Galați și suntem foarte bucuroși, mă repet. Dar trebuie să respectăm legea, pentru că siguranța publicului nostru este cea mai importantă, pentru că noi, pe lângă alte domenii de activitate, mie îmi place să spun că Centrul Cultural este o instituție care trebuie să bucure cetățenii din județul Galați și avem un public al nostru. Vă spunea domnul Boroghină de melodiile pe online, pentru că avem peste 11.000 de urmăritori doar pe pagina Centrului Cultural, adică suntem prezenți pentru publicul nostru. Trebuie să respectăm siguranța cetățeanului și siguranța spectatorului și din cauza asta am ales Esplanada Casei de Cultură, pentru că scena va fi amplasată, este deja amplasată în fața Casei de Cultură, chiar pe platoul Casei de Cultură, și restul platoului, pentru un perimetru bine stabilit, cu garduri, unde vor fi 3 intrări, în care colegii noștri, echipele de la Centrul Cultural, vor fi la intrare. La intrare mă refer pentru că este un gard cu perimetru bine, totul se desfășoară în aer liber. Noi vom fi acolo cu aparatul de măsură a temperaturii, cu tot ce ține de soluții dezinfectant. Toată lumea trebuie să poartă mască. Chiar dacă este obligatoriu, chiar dacă suntem în aer liber, nimeni nu intră fără mască. Nu încurajez lucrul ăsta, dar dacă cumva cineva își uită masca sau o scapă pe jos, noi vom fi acolo să le oferim o mască. Totuși, ținem foarte mult că dacă vin, să vină și cu masca de acasă. Pe lângă masca obligatorie, noi vom fi acolo prezenți, vom verifica fiecare spectator care va intra. Trebuie să prezinte o dovadă de vaccinare? Așa este, trebuie să prezinte și dovada în perimetru bine stabilit al nostru, trebuie să prezinte o dovadă de vaccinare sau un test. PCR sau un test rapid? Un test rapid. Se poate și cu testul rapid, fără niciun fel de problemă, pentru că vrem să respectăm legea și să știți că noi am mai făcut evenimente, am avut și școala de artă deschisă, să știți că gălățenii sunt înțelegători și putem să ne bucurăm în sfârșit de muzică bună, putem să aplaudăm în aer liber și nu cred că există vreun impediment să purtăm o mască. Scaunele vor fi la o distanță, fiecare scaun este foarte bine marcat pe Esplanada Casei de Cultură și noi nu ne facem griji pentru respectarea siguranței cetățeanului, pentru că știm că avem o relație foarte bună cu publicul nostru și din cauza asta toată lumea vrem să fie mulțumită și după 6 zile de spectacol vrem să ne bucurăm că am muncit cu folos pentru publicul nostru. Bun, eu vă mulțumesc pentru prezența în prima parte a emisiunii. Nu încheiem aici emisiunea, o să avem o scurtă pauză, după care revenim când vom vorbi despre un alt eveniment marca Centrul Cultural Dunărea de Jos. Vom vorbi despre folclor, tot despre muzică folclor, de tradiții. Bună calitate. Așadar, revenim în doar câteva momente.
Am revenit în partea a doua a emisiunii. Invitații mei din această parte sunt din nou directorul Centrului Cultural Dunărea de Jos, domnul Viorel Sandu, vă spun din nou bună seara. Bună seara. Și domnul Ion Chiciuc, coordonatorul ansamblului Doamna Covârlâiului din cadrul Centrului Cultural Dunărea de Jos. Bună seara și bine ați venit. Bună seara. Așa cum vorbeam în prima parte a emisiunii, domnule director, mai avem un eveniment foarte important pentru Galați. De această dată vorbim despre Festivalul de Folclor. Așa este, Festivalul de Folclor, dar încep prin a vă spune că ne bucurăm de un eveniment foarte important și foarte special pentru noi și din cauza asta o să vă spun că înainte de Festivalul de Folclor, pe 15, Festivalul de Folclor va începe săptămâna viitoare, joi și vineri, pe 16-17 septembrie, tot la Esplanada Casei de Cultură. Vă spun, stăm acolo o săptămână și ne pregătim pentru mai multe spectacole, mai multe seri frumoase. Pe 15, ansamblul Doina Covârlâiului a împlinit 20 de ani de activitate. Ansamblul Doina Covârlâiului este condus de domnul Chiciuc, este șeful ansamblului Doina Covârlâiului și din cauza asta, datorită faptului că organizăm Festivalul Național de Fanfare și organizăm și Festivalul de Folclor. Am spus că putem să oferim gălățenilor o seară a gălățenilor. O seară cu un spectacol de 4 ore a ansamblului Doina Covârlâiului, unde vor urca pe scenă colegii noștri de la Centrul Cultural, dansatorii, colegii de la orchestră, unde veți vedea foști colegi ai noștri de la ansamblul Doina Covârlâiului, veți vedea actualii colegi ai noștri și viitorii colegi ai noștri, pentru că noi la Centrul Cultural și creștem viitori colegi ai noștri, copii și în orchestră, cât și dansatori, cât și soliști, că este vorba despre ansamblul Doina Covârlâiului, orchestra, dansatorii și soliștii noștri, veți vedea și soliști tineri, absolvenți sau cursanți ai școlii de artă, talentați, care timp de 4 ore, împreună am ales un colaborator vechi al nostru, un colaborator căruia îi face foarte mare plăcere să cânte împreună cu ansamblul Doina Covârlâiului, lui Ionuț Dolonescu. 4 ore de spectacol. Vom avea invitați colegi de-ai mei de la centrele culturale din țară, vor veni colegii de la Buzău, colegii de la Ploiești, de la Vaslui, de la Bacău, colegii de la Vrancea, Tulcea, vom avea ansambluri cu tradiție ansambluri și cu... care au de spus ceva în muzica exact, populară. Sunt colegii care vor veni pentru sărbătoarea noastră de 20 de ani. Un colaborator foarte bun al ansamblului și al nostru, al Centrului Cultural, este și domnul Marin Barbu. Este un coregraf celebrul Neamarin, care va veni și va rămâne alături de noi și pe durata festivalului. Deci noi vorbim acum despre un eveniment care este înaintea festivalului exact. De folclor. Exact. Deci este o sărbătoare aparte, este un eveniment aparte. Sărbătoare acesta. Și vă prezint datorită faptului că așteptăm gălățenii să vină de miercuri seara, pentru că vor avea o seară dedicată a noastră, a gălățenilor, și vor vedea pe scenă un spectacol de 4 ore al nostru și îi vom bucura foarte mult. Și din cauza asta îi așteptăm începând de miercuri seara. Joi și vineri începe Festivalul Național de Folclor, din nou o premieră pentru Galați. Din nou suntem foarte nerăbdători pentru că avem invitate 8 ansambluri din țară. Domnule Chiciuc, 20 de ani împlinește ansamblul Doina Covârlâiului. Sunt mulți? Sunt puțini? Sunt suficienți. Sunt suficienți. Dumneavoastră sunteți chiar de la înființarea acestui ansamblu. Cum au trecut pentru dumneavoastră acești 20 de ani? Așa este, sunt la înființare. Am fost de la înființare în calitate de dirijor. Directorul pe atunci era domnul Vasile Plăcintă, care a fost director la ansamblu până în 2014. Și de anul respectiv am promovat eu în funcția de șef al ansamblului. În acești ani, sigur că am avut evenimente interesante, au fost ani frumoși. Este un ansamblu tânăr?
cum să spui, sunt altele mai tinere, sunt altele mai vechi decât noi. Sunt ansamblu înființate de prin 1955, de exemplu, da, cum e ansamblu Ciprian Boromescu din Suceava sau Jumii Sibiului. Sunt ansamblu mai vechi, cu tradiție, dar și noi avem timp de 20 de ani, sigur că am reușit și noi multe lucruri frumoase. Am fost și noi la multe festivaluri în țară. Numele Doina Covârlâiului este important, este cunoscut în rândul ansamblurilor din țară, pentru că m-am uitat și la alte evenimente de acest gen și am văzut că ați participat și chiar ați fost foarte apreciați și chiar invitați. Deci asta înseamnă că sunteți foarte apreciați în, așa este, țară, da. Și în străinătate. Și în străinătate și în țară. Am fost în 2008 și 2009, 2 ani la rând, invitați festivalul Ioan Macrea, unde am prezentat cu succes județul nostru, am fost chiar bine atunci. Am fost și în străinătate, în mai multe țări, sigur că am fost în Republica Moldova, în Ucraina, Turcia, Irak, Franța, Slovenia, unde să mai spun. Am fost, sigur că... În Belgia, la Bruxelles, da. În Belgia, sigur. Am reușit să facem și sperăm în continuare să bucurăm spectatorii noștri și pe cei de din afara țării, din țară, pe la festivaluri, să mergem în continuare. Câți artiști vor urca pe scenă la festivalul de folclor de anul acesta, domnule director? Păi cum v-am spus mai devreme, cu o mică paranteză, cred că ansamblul Doina Covârlâiului a ajuns la o maturitate. Eu vorbesc și în calitate de spectator, pentru că sunt manager, dar și în calitate de spectator, pentru că sunt foarte mândru de colegii de la ansamblul Doina Covârlâiului, pentru că la fiecare spectacol prestează foarte, foarte bine și v-am spus mai devreme, este vorba despre orchestră, despre lăutarii noștri, este vorba despre dansatori și soliști. Ne bucurăm pentru că trebuie să și informăm gălățenii despre identitatea noastră. Noi, Centrul Cultural, fiind o instituție din subornea Consiliului Județean, suntem bugetați de Consiliul Județean, avem sprijinul Consiliului Județean și am reușit chiar și la începutul anului, împreună cu domnul președinte Fotea, să asigurăm sumele necesare pentru festivalurile de folclor, pentru cei 20 de ani de ansamblu Doina Covârlâiului, pentru a prezenta și gălățenilor ceea ce facem noi în județul Galați și municipiul Galați, pentru că noi reprezentăm județul Galați la fiecare eveniment, în fiecare comună din județul Galați mergem și oferim spectacole gălățenilor și din cauza asta suntem mândri că la Galați în continuare ansamblul Doina Covârlâiului poate presta pe orice scenă și ne dorim din ce în ce să ne perfecționăm mai mult și să avem o varietate mai mare de dansuri mai, și să fim din ce în ce mai mulți, pentru că încă putem să formăm un ansamblu din ce în ce mai mare. Acum avem invitate 8 ansambluri. Din ce zonă? Avem Maria Tănase Craiova, avem Vrancea, ansamblu din Vrancea, avem ansamblu din Tulcea, avem ansamblu din Bacău, avem ansamblu din Zalău, Iași și nu în ultimul rând Galațiu. Sunt ansambluri de foarte mare calitate și să știți că și festivalul de fanfare și festivalul de folclor național este vorba despre ansambluri profesioniste. Nu vorbim despre ansambluri care s-au născut într-un orășel și dintr-un ONG, este vorba despre ansambluri de o calitate foarte mare și gălățenii pe 16-17 septembrie, săptămâna viitoare, vor vedea pe scenă noi ca și gazdă ansamblu Maria Tănase, un ansamblu foarte mare cu interpreți ca Niculina Stoican, ca domnul Enceanu, doamna Căpitănescu, adică și dansatori care au participat la foarte multe festivaluri naționale și internaționale. Cred că vom avea ca și participanți peste 250 de artiști. Din cauza asta v-am spus că este o premieră. Cei 250 de artiști care vor urca pe scenă vor promova dansul tradițional, pentru că nu trebuie să uităm că am observat acest lucru și îmi permit să spun acest lucru, că ușor, ușor devenim din ce în ce mai atenți la identitatea noastră. Ne place din ce în ce mai mult dansul popular tradițional, ne ducem la petreceri, vrem să cântăm, să dansăm dansurile noastre. Asta ne bucură noastre. Pe noi, ne bucură, românii, da? Da.
Ia noastră este ceva special și din cauza asta vor fi două zile de promovare a tradiției și a culturii noastre, pe lângă acest lucru și dansul popular tradițional și melodiile din zonele respective. Mi-a anticipat puțin răspunsul domnul director, întrebarea domnul director, vreau să vă întreb, când vorbim de, spunem, de ansambluri de muzică populară, nu ne referim doar la muzică, ne referim și la dansuri populare. Deci vom avea și dansuri populare, dar în afară de muzică, dans popular tradițional, este o lecție de etnografie, de folclor acest festival, domnule Chiciuc? Nu, sigur că da. Ca să iau de la un capăt, așa. Condiția de bază a fost să prezinte ansamblul, să se prezinte live, cu muzică live, nici de cum cu înregistrare. Cu playback, da, live, da. Cu soliști și dansatori. Toate ansamblurile prezente vor avea dansatori. Deci, de punctul de vedere, sigur că este o lecție de coreografie pentru spectatori. Ansamblul va prezenta suite de jocuri din diferite zone. Avem din Ardeal Porolisum, ansamblu renumit profesionist, Porolisum din Ardeal, din Zalău. Vom avea din Craiova, pomenit domnul director a zis de Maria Tanase, ansamblu Maria Tanase din Craiova. Vom avea moldoveni, Bacău, Iași, Vrancea, apropiați de noi ca... și Turcia. Deci, din punct de vedere, sigur că avem foarte variat un... plus ansamblul nostru, care vine cu repertoriul nostru propriu. Și noi, la rândul nostru, avem și noi suite din, nu doar din zona noastră în Galați. Suntem ansamblu profesionist și atunci avem și suite de jocuri din alte zone, pentru că așa se cade, așa se face. Nu suntem un ansamblu de amatori care doar obiceiul locului promovează. Sigur că, mă întorc la întrebarea noastră, sigur că va fi foarte interesant pentru spectatori, va fi o lecție de... În special pentru cei tineri care nu mai au acces atât de mult sau nu mai vor să aibă atât de mult acces la folclor, pentru că sunt alte tentații în ziua de astăzi și poate că este bine, în special pentru ei, să fie aceasta ca o lecție de cultură și de etnografie și folclor, nu? Da, îi așteptăm și pe cei tineri, numai cât mai mare, să vină să vadă, pentru că asta e haina noastră, folclorul, identitatea noastră. Mai ales că de luni începe și școala, deci copiii sunt, elevii sunt din nou la școală, deci o să fie aici în Galați, vor putea să se destindă la într-o Dacă seară. Dacă îmi dați voie despre tine și despre folclor, câțiva ani în urmă au fost niște copii printr-un program, Erasmus, mi se pare, au fost în Polonia. Copii talentați care învață la un liceu vocațional în Galați. Și bineînțeles că au plecat, au fost cu instrumentele lor. Au și cântat acolo, din repertoriu clasic, dar a fost ceea ce pentru că au cântat ceva de aici, când au cântat muzică populară românească, folclor românesc. Pentru că Mozart se cântă și în Polonia, și în Anglia, și în America. Ei, folclorul nostru cântăm noi, românii. Da, și atunci a fost surpriza și mai plăcută. A fost surpriza, exact. Dacă îmi permiteți, nu putem să trecem foarte ușor peste prezența domnului Chiciuc, pentru că dânsul este un artist. La fiecare eveniment al nostru, al ansamblului Doina Covrului, dânsul este dirijorul ansamblului, al orchestrei. Și să știți că, din propria inițiativă, dânsul pregătește copii, pentru că este un artist, eu îi spun complet, pentru că trebuie să prezentăm gălățienilor și artiștii noștri locali. Și am două lucruri de spus. Unul, că la festivalul de folclor, pentru că domnul Chiciuc își are originile Republica Moldova, este un frate de-al nostru, a dorit foarte mult și ne-am bucurat, invită un ansamblu din Republica Moldova, pentru că în ultimul timp, la toate evenimentele noastre, chemăm și colegii din Republica Moldova pentru spiritul nostru, când vorbim despre tradiții, despre obiceiuri, despre dans popular tradițional. Este frumos să ai și frații de peste Prut și dânsul a dorit foarte mult să avem un ansamblu invitat și din Republica Moldova. Să știți că dânsul, după program, pregătește copii la nai, pregătește copii la țambal, fără niciun fel de tarif, fără niciun fel de bani. Este unul din artiștii Centrului Cultural. Care iubesc ceea ce fac. Iubesc mai mult decât despre asta este vorba. Aici. Și da. Din cauza asta și misiunea mea este mai ușoară ca și managerul Centrului Cultural, pentru că sunt înconjurat de oameni care trăiesc cu tradițiile.
cu ce program va participa ansamblul Doina Covorului în cadrul acestui festivalului de anul acesta, domnule Chiciuc? În cadrul festivalului venim cu un obicei, un frumos obicei, toamna de aur, culesul viei, așa și-am numit. Este un tablou muzical coreografic, culesul viei. În prima zi, data de 16, chiar debutăm în debutul festivalului și cu acest tablou muzical coreografic. Foarte frumos, mai ales că este și sezonul culesului. Vă așteptăm să vedeți, sunt sigur că da. De asta ne-am și gândit să prezentăm acest obicei. Încă faceți repetiții, încă sigur sunteți în toiul repetițiilor. V-am răpit puțin în seara aceasta din mijlocul repetițiilor. Am schimbat chiar ora repetițiilor, pentru că în fiecare după amiază, de la ora 16, la noi, la Centrul Cultural, bubuie geamurile, dacă îmi permiteți, de muzică și de dans, fac repetiții intense, pentru că, iar vă spun, avem invitați profesioniști, avem invitați care sunt de o valoare foarte bună și, cum spunea și domnul Chiciuc, chiar dacă este doar un festival, ansamblurile între ei au o competiție. Și una colegii mei, și foarte frumoasă. Bineînțeles, bineînțeles. Da. Și colegii mei, să știți că în fiecare după amiază, astăzi au avut dimineață pentru a fi în seara asta cu dumneavoastră. În fiecare zi mă duc și eu acolo pentru că, vă repet, este muzică live, este dans și muzică de foarte bună calitate și tradițională. Vă așteptați la abisuri, înseamnă, și la ediția din acest an, atunci o să fiți pregătiți, pentru că se așteaptă să vină și foarte multă lume, pentru că vremea se anunță frumoasă, sunt și copii la școală, deci ori să aibă timp să vină cu bunici, cu părinți, cu toată lumea, să vină la festival. Așteptăm cât mai multă lume. Domnule director, știu din anii precedenți că atunci când începea festivalul de folclor era într-adevăr o sărbătoare și vedeam asta nu numai în presă, ci și pe străzile din Galați, pe străzile principale din Galați, când avea loc parada costumelor populare, parada ansamblurilor. Va avea loc o astfel de paradă și anul acesta? Sunt amintiri frumoase. Deocamdată și anul acesta vom ține amintirile astea în suflet și în minte. Nu vom avea paradă, pentru că nu putem să oferim gălățenilor o paradă. Noi am fi vrut, dar trebuie să respectăm legea, trebuie să respectăm normele sanitare în vigoare și trebuie să ne asigurăm că artiștii care prestează pe scenă și spectatorii să fie în siguranță. Din cauza asta, tot festivalul se va desfășura pe Esplanada Casei de Cultură. Ne vom prezenta acolo, călățenii vor vedea fiecare ansamblu în întregime, soliști, orchestră, dansatori, dar, cum v-am spus și mai devreme, pe un perimetru bine stabilit ne vom face treaba și sunt sigur că chimia noastră, scena cu spectatorii va funcționa ca de fiecare dată foarte bine și vor fi două zile de neuitat, două după amiezi de neuitat, începând cu ora 18, așteptăm gălățenii să vadă spectacole de foarte bună calitate. Domnule Chiciuc, despre câți artiști vorbim în cadrul ansamblului Doina Covorului? 27. 27, vorbim numai despre angajați. Instrumentiști. Da, nu, instrumentiști suntem 12 și cu 4 soliști. Plus colaboratorii noștri. Plus colaboratorii. Unde mai avem ocazia să vă vedem în afara festivalurilor? La repetiții. La repetiții, dar eu știu... Și în spectacole. Și în spectacole. Asta vreau să vă întreb. Când aveți spectacole să vă vadă gălățenii? Mâine, din păcate, nu văd gălățenii, nu văd tecucenii mâine. Avem în cadrul festivalului Cântă de Rosună Lunca. Suntem invitați în debutul festivalului cu un program de deschidere a festivalului. După evenimentele noastre, mergem la Iași. Suntem invitați la Iași, la un festival frumos la Iași, Festivalul Constantin Arvinte, în data de 22 septembrie. Și dacă ține cu noi Dumnezeu și vremea bună și restricțiile, noi de obicei suntem învățați, să știți, să oferim spectacole chiar și lunare. Avem un program de activități foarte bine stabilite. Noi mergem în județ, cum v-a spus și domnul Chiciuc, este un festival la Tecuci și fiecare eveniment din județul Galați începe cu colaborarea cu Centrul Cultural
și vom merge în centrul Tecuciului și vom bucura tecucenii cu un spectacol la ansamblul Doina Covălujului. După aia mergem în fiecare comună din județul Galați. Aici, când vine vorba despre centrul cultural, mergem cu ansamblul Doina Covălujului, mergem cu secția noastră de cercetare, valorificarea tradițiilor. Avem grijă de colaborările cu școlile, cu bibliotecile din comune, parteneriate cu primăriile, dar ne bucură foarte mult spectacolele tematice pe care le organizăm în Galați. Avem cele două locații pe care le iubim foarte mult, teatru muzical, ultimul spectacol chiar de Dragobete, să știți că a fost un succes, și avem cele două locații foarte, foarte importante pentru noi, unde vin foarte mulți gălățeni, la Pădurea Gârboavele, Muzeul Satului, Gospodărie Tradițională, Muzeul Pescăresc. Acolo organizăm spectacole tradiționale. Ultimul spectacol, să știți că au venit undeva la peste 150 de artiști din județ, mă refer la grupuri folclorice de juniori, plus ansamblul Doina Covălujului și Muzeul Satului a fost plin de spectatori. Am avut acolo un spectacol de 3-4 ore în care au intrat în dans, în hore și gălățenii. Totuși trebuie să ținem cont de ultima perioadă în care a trebuit să fim un pic mai atenți cu activitățile noastre și din cauza asta așteptăm să putem din nou să oferim spectacole gălățenilor. Deocamdată în această vară am mers în aer liber în județ, pentru că nu trebuie să uităm și de publicul nostru din județ. Am fost în Pădurea Gârboavele la cele două muzee unde am oferit spectacole. Mergem la fiecare eveniment din județul Galați și, cum am spus mai devreme, și la Tecuci și oferim și spectacolele din sălile din Galați. Cărui public vă adresați, domnule Chiciuc? De la cei mai mici până la cei mai în vârstă. Nu avem o limită de vârstă sau un... Cei tineri se mai îndreaptă către muzica populară? Da, da. Sigur că da, și vin cu exemple, chiar dacă încep să cânte și încep cu studii la instrumente, la vioară, alte instrumente, vin și se roagă, vin și roagă să se primesc, să lucrez cu ei, să învăț ceva altceva în afară de... Pentru că, vedeți noastră, folclorul stă, folclorul, de ce este și interesant? Este la baza muzicii. De aici a pornit toate ramurile la folclor. Dar muzica e simplă, folclor, e mai pe înțelesul și a copiilor. Dar care nu este deloc simplu. Nu e de simplu, folclorul este variat. Dar la folclor simplu, de aici începe. E, și pentru ei este interesant, este și provocator să vadă să cânte și el ceva, ce cântă adulții, ce cântă ceilalți. Aveți emoții pentru festivalul de anul acesta? Ediția de anul acesta? E sigur că da, emoții, ca să iasă totul bine, să avem... Să vină lumea în primul rând. Și să vă iasă programul așa cum așa vi-l este, da. Mai faceți modificări pe ultima 100 de metri? Mai sunt. Sunt, sigur că da. Dar vă adaptați din mers pentru că așa fac profesioniștii. Așa, așa sunt. Pe final, domnule director, ca și la festival de fanfare, trebuie să respecte gălățenii anumite reguli? De la începutul evenimentelor noastre, începând cu festivalul de fanfare, cu seara dedicată școlii de arte, cu cei 20 de ani de activitate a ansamblului Doina Covălujului și Festivalul Național de Folclor, sunt aceleași reguli, în același perimetru bine stabilit. Venim, ne bucurăm, aplaudăm cu masca. Sunt intrări bine stabilite pe care le-am organizat cu colegii ai noștri care au la îndemână tot ce le este necesar pentru, cum am spus și mai devreme, este vorba despre temperatură. Este vorba despre soluțiile dezinfectanți da. Și îi așteptăm să vină, să ne distrăm. Dar știu că muzica populară românească îi face pe mulți să însară de pe scaun să se miște. Mai sunt permise horele acolo? În... Doamna, eu o să îmi permit să spun un singur lucru. Dacă în altă parte se poate și în alte județe se poate și dacă mai mă repet odată, dar să nu încurajăm decât cu respectarea regulilor. Dacă se face antoldul cu 70.000 de oameni, ca așa au anunțat, cu siguranță putem și noi să aplaudăm și să ne bucurăm în Galați de muzică bună, de dansuri tradiționale, de oameni care ne vor bucura, de artiști la nivel național, că vorbim de Ionuț Dolonescu, vorbim de Niculina
Stoican, vorbim de domnul Enceanu, vorbim de ansambluri foarte mari. Ansamblul Ilona Covorluiului. De Doina Covorluiului. Ați spus mai devreme despre tradiții și despre... noi reprezentăm în continuare păstrarea tradițiilor și eu sunt sigur și știu după toate evenimentele pe care le-am organizat că gălățenii și numai gălățenii, noi românii vrem să nu ne pierdem identitatea. Și dacă vrem să nu ne pierdem identitatea, trebuie să apreciem și să respectăm și să venim la evenimentele organizate de artiștii noștri, cum sunt colegii mei de la Ansamblul Doina Covorluiului, colegii mei de la Fanfare, și să știți că publicul nostru este de toate vârstele, dar și în principal tinerii, care se bucură extraordinar de mult de muzică bună și de dansuri. Și asta facem la Centrul Cultural, ne păstrăm identitatea neamului românesc. Haideți să le mai spunem o dată gălățenilor zilele în care vor avea loc aceste evenimente minunate. Cu cea mai mare plăcere și vă mulțumim de invitație și vă mulțumim că ne ajutați să ajungem la cât mai mulți gălățeni din municipiu și din județul Galați, că vă mulțumim de colaborare și vă mulțumim că sunteți alături de Consiliul Județean și de Centrul Cultural și de evenimentele noastre. Începem, evenimentele se vor desfășura pe Esplanada Casei de Cultură, în aer liber, într-un perimetru bine stabilit de noi, cu scaune așezate în așa fel încât distanța dintre spectatorii noștri să le permită un spectacol de 3 ore și jumătate, 4 ore și jumătate. Rugăm gălățenii să vină cu masca la dânsii. Începem de acum de sâmbătă, 11-12 septembrie, festivalul de fanfare, dar să nu uite de spectacolele pe care le pot organiza pe scenă ai noștri invitați când vine vorba despre fanfară, va fi cu distracție. Mergem pe 13, va fi o după-amiază dedicată copiilor talentați din județul Galați, cursanților de la școala de artă, și invităm iar gălățenii să vină să vadă talentele din Galați. Pe 15, 20 de ani de ansamblu Doina Covorluiului, cu invitați speciali Ionuț Dolonescu, Nea Marin și directori și coordonatori, șef de ansambluri din toată țara. Va fi un spectacol al nostru de începând tot cu ora 18 până la 21:30 și începem Festivalul Național de Folclor cu cele 8 ansambluri din toată țara, din toate zonele țării, 16-17, începând cu ora 18. În fiecare seară, începând de sâmbătă, de la ora 18, gălățenii vor putea veni să vadă pe scenă spectacole de foarte bună calitate, cu muzică diversificată, cu dansuri și cu interpreți de foarte mare valoare. Cum mi-a spus mie, cum mi-a plăcut mie la început, Galați este capitala muzicii și a dansului timp de o săptămână. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Vă doresc să aveți parte, în primul rând, de vreme frumoasă și de spectatori care să vă bucure sufletul. Vă mulțumim. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, și vă doresc o seară plăcută tuturor.